materiale sunt cunoscute în anul 500 înainte de Hristos, când este descoperit în camere mortoare. La 1200 s-a descoperit unul dintre cele mai mari covoare făcute în Persia, în jur de 61 de metri pătrați și cu o densitate de 3.300.000 de metri pe toată suprafața covorului, ceea ce înseamnă exagerat de mult ca not, pentru că un covor cum avem noi aici, la un metru pătrat are în jur de 110.000 de noduri. Și să le instalezi acele 110.000 de noduri pe lângă alte manopere și minuni, îți trebuie o lună, la o țesătoare trebuie o lună. Și încă un covor din vechime din anii 1200 ar fi covorul de vânătoare, cea mai valoroasă piesă din lume descoperită, care ar fi la muzeul din Viena. Covorul de vânătoare are 4 milioane de noduri pe metru pătrat. Vă dați seama, un covor de 24 de metri, ori 4 milioane, cât e? Și s-ar zice că manopera acelui covor dintre cele mai bune 10 țesătoare din Orient selectate ar fi lucrat 12 ani continuu, adică în schimb.